sunt Robert, mecanicul, și vreau să vă arăt două avioane aici care își iau zborul de la noi pentru că nu merită reparate. Du-te-l pe Andrei, Andrei, încet, încet, Andrei, scoate mașina. Fă mai multe manevre, intră, ieși, că nu merge dăm prima. Mai vii înăuntru. Uite, avem un Mercedes acolo. Mai avem încă un Mercedes. Băi, nu facem numai S-clasuri, mă. Deci nu mai S-clasuri, că nu reparăm altceva, că nu merită. Astea sunt mașini, aici sunt banii. S-au dus banii. Arată-ne, dacă accelezi, cum zboară 2 milioane, te rog frumos. Arată-o, accelera.